7, Maxim Franțuz! Maxim Franțuz este unul dintre cei mai talentați jucători din campionatul Moldovei. La doar 21 de ani împlinit săptămâna trecută, Franțuz a reușit în carieră goluri de toată frumusețea. Trecut a fost în probe la CSKA Moscova, însă n-a ajuns la campioana Rusiei. Mai mult în iarnă, el și-a prelungit pentru încă 4 ani contractul cu Zimbru. Chiar dacă este unul dintre cei mai iubiți jucători din lotul Zimbrului, Maxim Franțuz nu este un lider la selecționata de tineret, iar drumul la echipa mare pare încă lung. Am revenit în studio. Maxim, tu iar ți-ai prelungit acordul cu Zimbru Chișinău pentru încă 4 ani. Nu regreți acest pas? Nu regret, sunt fericit că am rămas la echipa mea unde am crescut. Clubul mi-a propus 4 ani, sunt bucuros, mă aranjează. Dar care e campionatul tău favorit? Ce campionat îți place? Spania. Spania? Da, acum lupta e crâncină acolo. Real, Barça și Sevilla. Cine ia titlul? Cred că Barcelona. Dacă e primul loc. Da. Tu, Valentin, ce zici? În Spania, până să trecem la Liga Campionilor, să vedem și... Cred că în Spania încă titlul încă se joacă, fiindcă uitați-vă cum Real acum, ultimele meciuri cum joacă și diferența dintre 3 echipe e foarte mică, e de 1 punct, 2 dacă nu mă înșel. Și cred că și mai sunt încă pe 4-5 meciuri. Și titlul încă se joacă. Nu cred că Barcelona așa de ușor va lua titlul. Zmeu la Vaslui, Cebotar la Ceahlăul. Ai putea să ajungi și tu vreodată în România? Ce nu? Dar unde vrei mai mult? Ai fost în probe la CSKA Moscova. De ce n-ai rămas la CSKA Moscova? Nu, eu decid și nu știu cum. M-am întors înapoi, după aia n-am mai plecat. Pentru că am văzut toate meciurile cu participarea ta, ai marcat și un gol la Cupa Comunității în tricolul CSKA. Adică ai făcut față și ai revenit. Sau aștepți data viitoare? Aștept încă o șansă, cum se spune. Da, un nou apel telefonic. Alo, bună seara! Bună seara! Cum vă numiți? Mă numesc Sergiu și am o întrebare pentru Maxim Franțuz. Da, toți pentru Maxim Franțuz astăzi. Maxim, nu te tentează pe tine să joci într-un campionat mai puternic? Mihai mi-a luat pe dinainte. Totuși primele pe care le primesc meu, colegii tăi, Frunze, eu cred că meriți într-un campionat mai bun să joci. Asta e o întrebare. Și a doua întrebare. Mihai a vrut să te întrebe. Deși totuși așa de tare crezi că Zimbru va lua campionatul? Trebuie să recunoaștem că pentru a lua Zimbru campionatul trebuie să facă mari schimbări. Totuși se vor face schimbări ce va lua Zimbru anul acesta, pentru că așa joacă și cu așa jucători, pot spun, nu mai are așa mari șanse Zimbru să ia campionatul. Mersi mult. Sandu, ai o emisiune super. Da, mulțumesc frumos. Maxim? La prima întrebare, pe normal că gândul este ca să plec și voi munci, voi demonstra că sunt un fotbalist bun și sper în viitor voi merge înainte. Da, uite, foștii tăi, un alt exemplu, Iepureanu, care a fost cu tine în echipă, ați debutat practic în același sezon, acum este titular la FC Moscova, este titular la Naționala Moldovei. Tu n-ai nicio meci la Naționala Moldovei. De ce? La Zimbru am menționat și în subiectul ăsta, ești un lider. Voi demonstra că sunt bun și aștept invitația. Sau anii urmează. Anii urmează și aștept invitația. În scurt timp, cred, voi apărea și eu în culorile.